Moarte rebele, Minecraft și bine m-am găsit la un joculeț nou pe canal. Acesta se numește Call of Champions, care este făcut de firma Space Team Studios, care a făcut și Arkham Legend. Bun, ăsta e un fel de LOL. Bun. Deci, la început vă dă niște moștri. Primul îl dă pe ăsta. Bine, nu chiar asta, poate să-l dea și unul de gheață. O să poate să vă dea ăsta sau un înger și ăsta sau ăla care l-ați văzut la început, știți, cavalerul ăla. Și la fiți atenți. La fiecare zi vă dă un ăsta gratis. Și după cum vedeți, asta este cam goal. Da. Mă rog. Asta e gratis. O să-mi dea unul nou, dar nu știu când și nu știu care. Și tot nu mi se cred că asta este. Vedeți. Da. Și eu nu vreau să mă laud, dar joc destul de bine. Și la 7-a zi vă dă un ăsta nou. Dar totuși e foarte puternic asta. Tot că e goală. Mă rog. Și un erou, ca să-l cumpăr, costă 400.000. Mai cred că o să-i batem. Uitați cum începeam, fel de LOL, am zis. Și da, poți să inviți prieteni. Alea de acolo e cam de prea greu aici să explic și să joc. Ai viață, e bine, ce mai fi? Bun. E bine, e bine. Următorul. Acum o să câștigăm repede. Problemă. Nu, de ce intri acolo? Fugi. Tu te mă că ești tank. Eu sunt Nova. Bine, așa se numește asta. Friendly Tower Destroy. E bine. Ăla nu-i bine, ne omor pe ăla. Da, e manzeu. Da, așa. Nu, îl fac kill. O să fac și statusul meu. O repriză, dar durează 5 minute. Față de lor care e 1 miliard de... Nu. Stați puțin. Și vedeți chestiile astea. Deci, le luați pe misiune. Ce vă cade. Și că vă duceți la cerculețul ăsta. Și până face așa, numiță mare, la toată echipa de speed. Sau cep și la... Ai, bă! Și ăștia știu să joci. Și Kinder este de bună tot dacă ți-l dă de la început. Gata, m-am mort. E bine. Dar problema că eu nu sunt tank. De ce sunt singur? Sau singur, nu știu, mă rog. Se dau asta de aici. Îmi place poza care mi-am pus-o. Îmi place să fiu sincer. Dar cred că voi juca un match la fiecare episod. Mă rog, sus. Haste. Mai jucat jocul ăsta. E fura mea, fura kill. Am haste, mă să dau, let's go. Haste. Bun, e bine. De fapt nu e bine, ne bat deocamdată. E 2-1 pentru ei. Și am făcut amândoi pe câte 2 kill-uri. Hai că n-are șanse. Mene. Fără
kilo. Stai, am omorât amândoi sau ce? Că port acolo, da. Nu am omorât. Mă, Lola, mă, dacă când când la aia distrugem un tower de ăla. Dar am atacă din ambele părți. Mă ved, dacă nu, uitați cum o cheamă și Grim. Dar ideea acestui joc e să rămâi calm, că dacă nu, te-ai dus pe dic. Opa, dă-i destul de bun ultimul skill. Dă-i, omoară tower. Dă-i, du-te, bine. Dai Dumnezeu, cine ești tu? Du-te și omoară. Dumnezeu versus dracu. Armor, mă duc să dau armora. 30 de secunde. Holy. Un minut mai a rămas. Am armora la toți. Armora pentru toată lumea cine vrea. Bă, ce n-aș pe skill-ul ăsta? Știa să rămâi calm. Fuck, m-am omorât dracu. Eu mă fix. Face mult jocul ăsta. Dai manzeu. Mă, ce bonit, dai manzeu. Păi, dar copacul ăla se descurcă, nu panic, man. 10 secunde. Ce să fac eu în asta 10 secunde? E chestii. Bom. Am câștigat noi. Asta s-a descurcat cel mai bine. Care cred că e cel mai slab caracter. Deci, eu n-am omorât niciun tower. Diamonds 1 și cam mid hype 2. Eu am avut 3 kill-uri, cam hype 1, Diamonds 2. Vedeți acolo. Ok. Hai să văd ceva. Champions. Deci, uitați, știți că ăsta e skin de pe Arca Legend. ASH. Și uite, 400.000. Atât costă. Avalanche. Asta e skinul de pe ori pe Arca Legend. Bjorn, să-l mai e de pe Arca Legend. Asta Kindle, știți. Cobal. Am avut. E slab, rău, pare șmecher, dar e slab. Fang. Galen Grim, știți, Jack. Ăsta e șmecher. E capul de pe Arca Legend. Ăsta Halio. Nu pot să-i pronunț numele. Machena. Magmatus. Așa. Mos, mă rog. Scoci, ăsta e bun rău. Serv, Hina. Shard. Ulrich, ăsta e healer, mi se pare. Violet, oi cam creepy. Și Zar, ăsta e bun rău. E bun rău, face la kill-uri. Bun, cam atât pentru episodul de azi. Am rangul 20 apropo. Asta este statusul meu. Versus. Deci am jucat iar versus. 34 de kill-uri, 24 de dead-uri, 19 asisturi, 2 tower distruse, nu prea mă duc la tower. 0 baze distruse, n-am zis nicio bază. 10 jocuri și 5 câștiguri. Bun, deci cam atât pentru episodul de azi. Mersi pentru atenția acordată. Nu uitați să dați un like, să vă abonați dacă n-ați făcut-o și da.